Fac încă un video de Brawl Stars și tot cu prietenul meu, dar acum poate să vorbească. Zi ceva, Vlad. Salut! L-ați auzit? Nu știu dacă se aude că vorbesc pe Discord cu el, dar nu vorbesc tot de pe telefon. Adică eu mă joc Brawl Stars pe telefon și vorbesc cu el de pe tabletă. Nu știu dacă l-auziți așa tare. Dar sper că l-auziți. Hai să pun pe mut. Hai, Vlad, să dăm niște meciuri. Vorbește, mă, și tu ceva. Mă, că vorbești. Vorbești. O să vă pun link-ul în descriere la canalul Roy, care și el canal de YouTube. Îl cheamă Vlăduț Ropu. Puteți să-i dați un subscribe acolo frumos. Hai să o omorăm pe Max asta. Hai că n-am omorât-o, asta e. Oh, încă un car. Oh, what? Cum n-ai meșat-o ăla? Trebuia să nimeresc. Lupul nu e numele meu de familie. Nu e numele tău? Mi-am pus numai așa. Bă, eu nu știu de tine, dar am fugit. What? Cât de mici de ăla. Bine, avem aceeași... Păi, dar nu mi se mai încarcă viața asta odată. Așa, bun. Bun, să nu vină pe noi robotul. Hai să stăm în buș, bă, că am 11 power. Stai în buș. Puțin. Bă, sper că te auzi pe filmare. What? Bă, what? N-am putut, bă, Hai că fugi. Bă, vine o cioară pe mine din buș, băga mea, și fugi. N-ai murit, Gigi. Bă, dar n-ai avut ce să faci. Nu? Da, păcat, da. Păcat. Bă, ai Clash Royale, poate dăm un 1v1 pe Clash Royale. Da, Ai? da. Da, bine. Bă, stai că o să opresc filmarea, că până îți dau A și toate astea. Revenim imediat pe Clash Royale, să-i dăm A și băgăm un 1v1. Bun, deci să știți că nu mai jucăm Clash, că n-am. Nu știu, el n-are așa multe trofee ca mine, o să arena 11 și n-are așa multe cărți și o să dăm un noi, când mai pușează cel trofee, are mai multe caractere. Dar acum o să jucăm Brawl. N-ai, bă, cu cine joci? Tot cu Crow? Vlad. Tot cu Crow. Stai puțin de mine. Ok. Bun. Joc cu Max. Uitați contul meu frumos. Eu vreau să pușez spre 800, dar mi-au scăzut la sezon vreo 200 de trofee. Îmi dau vreo 400 star points-uri. Ai revenit? Da. Da, hai să jucăm. Bă, da, e nașpa că, nu știu, bă, eu parcă mi-aș face Discord și pe telefon, că poate așa nu prea te auzi pe filmare. Nu știu. Și dacă vă întrebați de ce nu sun, că dacă vorbim la telefon nu merge. Și poate nici dacă vorbim pe Discord nu cred că merge, deci de am încercat să filmeze pe telefon și să vorbim și de pe telefon. Că dacă nu mers să vorbim pe telefon, de ce ar merge pe Discord? Mamă, ce loi! Bă, da, Botas! Bă, ai văzut ce Botas? N-am eu un shot în aia. Bine, nici prea m-am mai jucat Brawl de mort. M-am jucat acum pentru episod. Și să-mi scrieți în comentarii sau să mă susțineți dacă mai vreți episoade de Brawl Stars. Bă, what? N-am putut să trag. Am ținut. Mort. Mamă, dacă mă moara, făceam cu nervii. Mama i-a dat de menge, dat. Bă, dar n-ajung mă la el să-i dau.
Bun. Bă, cred că mi-am furat kill-ul. Bun, hai să rămânem pe Poco. Și pe ăla, așa frumos, avem 14 power. Bă, dar ăștia ne cam bagă la mijloc, am fugit. Bă, Vlad, mai ești sau nu? Nu. Da. Bă. Sunt concentrat. Ești concentrat, ok. Sunt concentrat și te-am... Păi eu vorbesc numai pentru că sunt pe filmare, că nici eu n-aș vorbi așa în continuu. I-am băgat, bun, am murit. Ia să omorăm și robotul ăsta. Mamă, mi-a dat gheștul în greșeală. Hai să-i omorăm repede. Le dau un shot, bă, mi-e miră de ei. Hai să lăsăm, bă, pe ăsta în viață. Lăsăm uinul, ce zici? Hai să farmăm power-e. Nu-l omoră. Hai să farmăm power-e, dă în robot. Bă, nesimțitul, ce trage? Bă, ăsta crede că poate să ne bată? Doamne, bă. Uite ce player, mă. Uite ce playeri. Nu așa, Vlad? Da. Și o să vă las și canalul Mamă, dar lui. câte trofee. Bă, am scăzut câteva trofee. Bine, am scăzut 5. Da. Păi cum ai scăzut că am câștigat? Am făcut 9 trofee în plus. Ai făcut și tot 9. Nu, că înainte am scăzut 20 de trofee. Înainte. Bun, hai că joc cu Bo. Și o să vă las și canalul lui în descriere. Și dacă vreți puteți să-i dați acum follow. Îl cheamă Vrăduț Rupu, are 5 abonați. Ajutați-l și pe el cu un subscriber. Poate și pe mine dacă doriți. Cum te cheamă? Nu Vrăduț Rupu? Bă, da, am 6 abonați. 6, na. Bă, dar-mi dă pe Maia de mor. Aoleu. Am vrut să fug, dar... N-a avut cum știu, n-a avut. Era și Pem și acolo și mi-a dat damage, că da. Am dat... E nașol să fii băgat la mijloc. Acum n-am... What? Bă! Mamă. Bă! Ce vreau să zici că e nasol să fii băgat la mijloc? Da. Da, știu. Bă, și dacă aș putea, dar nu știu cum, bă, să las serverul de la Discord. Sau, bă, stai că noi nu am făcut un server. Eu te-am sunat, bă. Ia, să pun serverul meu de Discord în descriere, ce zici? Nu. Fugi, că am 10 power. Are 13 power, nu au. Bine, probabil au. Mi-a dat one shot. Am vrut să-i dau câteva shot. Bine. Dădea 900 pe un șurub. Am înțeles. Pe cu 7 power, sau câte power avea, îți dai seama. Da. Nu, hai să mai joc și cu altcineva. Să bag un Shelly? Zi, bă, ce star power să bag cu Shelly? Bandit sau Shell Shock? Zi, ce? Și dacă vă întrebați de ce am atâta misiuni aici, nu sunt pentru că nu fac misiuni, și pentru că nu m-am mai jucat Brawl. Am făcut numai pentru episodul ăsta, că n-am știut ce să pun pe episod. Bă, puțin, că intru imediat pe Brawl Stars. Bine, ok. Eu mai bag un match de solo, ok, până intri tu. Bine. Ca să nu aștepte lumea. Bun. Uite un tic și un cort. Ba, de ce mă mișc așa? De ce mă mișc așa? Mamă, ce mi-a făcut ticul ăla? Mamă, ce mi-a făcut, bă, m-a bătut un tic. Mi-e rușine, bă, m-a bătut un tic, Vlad. Serios? Da. Nu știu cum, bă, da. Hai că joc cu Dynamite. Bun.
Bă, dar tu ai editat videoclipul? Că eu până acum n-am editat videoclipul anterior. Tu l-ai editat? Vlad. Eu? Da, ai editat? Nu. Nu, nicio. Mi-a furat power-ul, Nefi. Bă, robotul vine pe mine și cu Dynamite. Mulțumesc. Chiar vreau... Denis, Ce? What? De ce vine Onita pe mine? Nu-i corect. Da, zi, ce vrei să zici? bă, oprește puțin filmarea să zic ceva. Ok. Bun, am revenit. N-ai, Vlad, intri pe browser. Vlad, intri? Imediat timp. Ok. Hai să... Uite, până atunci vom arăt win-urile mele. Uite, am scăzut 200 de trofee la sezon. Am 9 win-uri la Championship Challenge. E normal, trebuia să am Denis. 15. Da, zi. Am 37 de vizionări la videoclip. Da, fain. Normal trebuie să am 15 la Championship Challenge, da, am avut cu echiperi care... Da. Bă, că nu înțeleg, bă, dar nici, bă, eu n-am colegi de la școală, mulți se joacă Brawl, dar nu mulți au trofei, că, na, nu sunt toți crispați ca mine să aibă 17.000 de trofee, mulți au, na, se joacă așa de distracte, au 6.000 de trofee, 4.000, dar eu mă joc să fiu bun, să eu sunt crispat, n-am ce face cu viața, mă joc 7 ore Brawl Stars, înțelegi? Hai că 6 ore. Am zis 7. Dar nu mă joc 7, na. Hai, mă joc și eu. Te joci 4 ore pe zi, 5. Da, 4-5. Acum nu prea mă joc, nu știu. Acum mă joc foarte mult Subway Surfers. Și dacă vreți, puteți să-mi lăsați în comentarii provocări. Poate o să le fac. Să vă uitați pe TikTok-ul meu, că acolo fac. Acolo fac. Îmi scrieți provocări și fac pe TikTok. Puteți să-mi dați un follow și pe Instagram și pe TikTok. O să las în descriere cum mă cheamă. Ok? Na, Vlad, mai intri? Hai, bă, că videoclipul de 13 minute deja. Nu știu dacă o să mai jucăm mult. Poate o să închid videoclipul. Hai, bă, Vlad, mai intre și băgăm 2 meciuri sau un meci, 2. Ok? Vlad. Vlad. Aro. Bă, mai ești? Stai că opresc puțin filmarea, că nu știu ce i s-a întâmplat. Cred că eu picat netul. Nu știu ce i s-a întâmplat. Cred că o să închid videoclipul. I-am dat și invite să văd dacă intră și dacă nu o să închid videoclipul. Intră? Da, nu intră. Na, v-am lăsat. Pa!